Rapsodii de toamnă, George Topârcean. A trecut întâi o boare pe deasupra viilor și a furat de prin ponoare puful păpădiilor. Cu acorduri lungi de liră i-au răspuns fânețele, toate florile șoptiră întorcându-și fețele. Un salcâm privi spre munte mândru ca o flamură. Solzii frunzelor mărunte s-au zburlit pe o ramură. Mai târziu, o coțofană fără ocupație a adus o veste în goană și a făcut senzație, ci că în munte la povarnă plopii și răsurile spun că vin un vânt de iarnă răscolind pădurile. Și auzind din depărtare vocea lui tiranică, toți ciulinii pe cărare fug cuprinși de panică. Zvonul prin livezi coboară, colo jos pe mlaștină s-a întâlnit un pui de cioară cu un bătlan de baștină și din treacăt îi aruncă altă veste stranie, că au pornit-o peste luncă frunzele în bejanie. Într-o clipă, alarmate, ies din șanțuri vrăbiile. Papura pe lac se zbate, legănându-și săbiile. Un lăstun, în frac, apare sus pe un vârf de trestie ca să ții o cuvântare în această chestie. Dar broscoii din răstoacă îl insultă în pauze și din papură îl provoacă cu prelungi aplauze. Lișițele încep să strige ca de mama focului, cocostârci pe catalige vin la fața locului. Un țânțar, nervos și foarte slab de constituție, în zadar vrea să ia parte și el la discuție. Când deodată, un erete, polițai din naștere, peste baltă și boschete vine în recunoaștere, cu poruncă de la centru contra vinovatului, ca să-l aresteze pentru siguranța statului. De emoție, în surdină, sub un snop de bozie, o păstaie de sulcină a făcut explozie. Florile în grădini s-agită, peste straturi, Dalia, ca o doamnă din elită, își îndreaptă talia. Trei petunii subțirele, farmec dând regretelor, stau de vorbă între ele. Ce ne facem, fetelor? Floarea soarelui, bătrână, de pe acum se sperie ca o să-i cadă în țărână dinții de mizerie. Și cu galbena ei zdreanță, stă în lumina matură, ca un talger de balanță a plecat pe o latură. Între gâze, fără frică, se reîncep idilele. Doar o gărgăriță mică, blestemându-și zilele, necăjită cere sfatul unei moli tinere, că i-a dispărut bărbatul în costum de ginere. Împrejur îi cântă în șagă greierii din flaute. Uf, ce lume, soro dragă, unde să-l mai caute? L-a găsit sub trei grăunțe, mort de inaniție, și acum pleacă să anunțe cazul la poliție. Buruienile îngrozite, de așa vrem potrivnice, se vorbiră pe șoptite să se facă schivnice. Și cum știe o rugăciune doamna măsălariță, tot soborul îi propune să o aleagă stariță. Numai colo sus, prin vie, rumenele lobode vor de acum în văduvie să trăiască slobode. Vezi, de aceea mătrăguna a învățat un brusture să le spuie în față una care să le usture. Jos pe un vârf de campanulă, pururea în vibrație și-a oprit o libelulă, zborul plin de grație. Mic, cu solți ca de balaur, trupui fiind se clatină, juvaier de smalț și aur cu sclipiri de platină.
Dar deodată, pe coline scade animația. De mirare parcă-și ține vântul respirația. Zboară vești contradictorii, se întretaie știrile. Ce e? Ce e? Spre podgorii toți întorc privirile. Iat-o, sus în deal la strungă, așternând pământului haina ei cu trenă lungă de culoarea vântului. S-a ivit pe culme toamna, zâna melopeelor, spaima florilor și doamna curcubitacelor. Lung își flutură spre vale ca într-un nimb de glorie, peste șolduri triumfale, haina iluzorie. Apoi pleacă mai departe, pustiind cărările, cu alai de frunze moarte să colinde zările. Gâze, flori întârțiate, muza mea satirică v-a închinat de drag la toate câte o strofă lirică. Dar când știu că o să vă înghețe iarna mizerabilă, mă cuprinde o tristețe iremediabilă.